Bună, iubitorilor de limbi! Înainte de a începe, permiteți-mi să fac un mic anunț, atât în engleză, cât și în spaniolă, pentru vorbitorii care nu sunt romani. Hello, language lovers! This video is in Romanian. Please, if you don't know, activate the subtitles. Hola, amantes de los idiomas. Este video es en rumano. Por favor, si no saben, activen los subtítulos. Y recuerden que aquí les dejo un video de cómo usarlos. Și acum, să începem. După ce am început să învăț limba rusă, curiositatea mea pentru limbile din centrul și estul de Europa nu a dispărut și datorită faptului că a existat un cursul disponibil la universitatea mea, nu am pierdut ocazia să o iau. Romana este o limbă romanică, dar care a fost izolat geografic de limbile sale surorii și mai degrabă a fost înconjurat de alte limbi, în special slava, dar și maghiara. Și atât izolarea geografică cât și temporală au făcut această limbă destul de interesant. De asemenea, este o limbă foarte frumoasă. De fapt, consider limbile romanice și limbile slave printre cele mai frumoase limbi fonetice. Pentru mine, evident, și romana este o cale de mijloc, nu neapărat între ele, pentru că la sfârșitul zilei este o limbă romanică, dar dacă este foarte aproape de acea cale de mijloc. În ceea ce privește influența puternică a limbilor slave asupra foneticii sale și a altora. În mod surprizantor, romana uneori se sună destul de romantic, ceea ce sună evident, dar uneori nu te ai aștepta pentru că considerăm că este destul de izolat și neobișnuit. Am ajuns să realizez că romana nu este o limbă comună în învățătarea multor oameni și cu siguranță este o curiozitate de ce am învățat-o. Totuși, este încă un lucru interesant pe care rupe întotdeauna gheata printre pasionante de limbi. Ca multe dintre limbile pe care le-am menționat, am avut și ocazia să călătoresc în România. Și tătății cunoștințele pe care eu aveam despre limba romană în țară. Este o limba care, de asemenea, îmi place foarte mult, dar unul pe care nu l-am folosit la nivel activ, la fel de mult ca și la nivel pasiv. Mulțumesc că ați rămas aici. Nu uitați să placă acest videoclip, împărtășește-l, lasciatemi commentare le vostro e abbonatevi da che non avete fatto già. Ne vediamo in un altro videoclip con altra limba.